Ei, hai noroc, manioși. M-am apucat eu azi sâmbătă cu manioși să fac ceva bun cu manioși, să fac la femei și la copilași cu manioși. De-aia am găsit cu manioși și mâncare fac eu cu manioși, n-ați găsit cu manioși până n-ați vedeți până la urmă cu manioși și fac eu aici. Vedeți că e cărniță de oiță cu manioși, din el. Cu maniocul până faci mâncare trebuie o piușoară, numai decât. E ca într-adevăr cu manioși eu fac mâncare. Am ieșit cu manioși să trag o țigară, până șerpi acolo, dovedesc eu să o trag răbde. Mă gândesc să arde acolo sau nu, dar nu o să arde cu manioși. Au și miros vine de la cărnița asta cu manioși. Băi, ai. M-am gândit eu cu manioși să mă lecuiesc o lecțică, să-i dau 50 de grame cu ierburi. Nici asta ne ajută la imunitet cu manioși. Am moș cu manioși, plovul e gata cu manioși. E ca vedeți cu manioși cât apă trebuie să le ieși deasupra, ca să prânească bun cu manioși. Să nu sprânească caș cu manioși. Și cu manioși punem usturoiul aici și cu manioși aici numai decât trebuie 50 de grame, sau un stacan de gin. E ca eu nu știu cu ce să mănâncă plovul. Și e că e gata cu manioși plovul. Are miros bun cu manioși, cu cărniță. Of. Hai noroc, manioși.